La Policlinica Spitalului Județean de Urgență va fi dat în folosință zilele acestea primul centru de intervenție pentru victimele violenței sexuale din județul Neamț. Cabinetul pus la dispoziție în ambulatoriu a fost dotat cu echipamente și aparatură de Agenția Națională pentru Egalitate de Șanse între Femei și Bărbați. Agenția derulează proiectul la nivelul a 10 spitale județene din țară. Pentru prima dată, o echipă complexă va ajuta femeile violate să depășească trauma. Este vorba de medici specialiști, legiști, psihologi, polițiști, asistenți sociali. Ei vor asigura asistență medicală de urgență, consiliere, vor ține legătura cu organele de anchetă pentru femeile care vor să depună plângere. Activitatea medicală a centrului de la Piatra Neamț va fi sprijinită și de Spitalul Județean, care va finanța achiziția materialelor sanitare necesare. Ne aflăm în viitorul centru pentru ajutorarea femeilor violate, într-un proiect european în care Spitalul Județean Neamț a fost inclus printre cele 10 spitale județene din țară, în colaborare cu DGASP, Poliția Județeană și Centrul pentru Violența Femeilor. Am primit în dotare și masă ginecologică și dulăpioare și instrumentar foarte mult, mănuși, consumabile, halate de unică folosință. Avem o colaborare strânsă cu DGASP-ul și cu Poliția Județeană. Sperăm să fie de bun augur începutul nostru și urmează să mai punem la punct programul de activitate. Cât de curând vom comunica, vom afișa și pe ușa cabinetului programul de activitate. Noi sperăm să fie cât mai puține cazuri.